nesimțit, fără semnal, fără nimic. Băi, la Brașov ce pula voastră, aerul rece, rarefiat, nu vă duce minte, nu se oxigenează creierul. Să de mașini. Da, la ce mă, la fotoarbe de-astea? Bă, da. Adu-și tu, te pun. Te-ai băgat ca muia proastă, fute în gură să te fut, dă-te și tu mai încolo. Hai, du-te în pula mea. Haide, frate, ce faci? Hai că ăștia-i proști, 3 proști sunteți în pula mea. Așa te încadrezi în trafic. Așa te încadrezi, ca doi, mai te uiți și ca muia de proastă. înapoi. Stai. Hai mă, că are, mă, că nu. Rău, pulă. În gură să-i fut. Ăștia s-au trăznit pe aici? S-au trăznit. Trecere la jec. Da. Și lui ăsta, a fost... Și ăsta e? Da, ăla l-a prins la mijloc pe ăla cu echipa. Ha! Păi da. Hai, bagă-te tu, miezule. Bă, câtă nesimțire, futu-vă în gură să vă fut. Stai, dă-te emoții. Bă, pus brața, bă. Să te spun ce cu cap. Tu-ți gâtul mătii. Nu, stai, dă-te. Nu, la noi stă. Bă, uite, frate, băgame. Bă, da, proști sunteți, bă, futu-te în gură să te fut. N-am, aia e ținuta ta, da, dai voie. Și într-un fel nu prea Futu-vă în gură să vă fută proști, bă, da, proști sunt de gâște. Chiar, bă, bă, da, cum s-a aruncat grasul ăla să-mi N-am geam, băga mea și pula în gura lui. În dreapta înainte sau să-mi torc?